Paraclisul Preasfintei Născătoare de Dumnezeu. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorul de viață, vino și te slășuiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă, fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru Sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea întru credincioșia Ta, auzi-mă întru dreptatea Ta. Să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcutu-mă să locuiesc în întuneric ca morții cei din viacuri. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntru meu. Adus mi-am aminte de zilele cele de mult, cugetat am la toate lucrurile Tale. La faptele mâinilor Tale m-am gândit. Întins am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însătoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, că a slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine și ca să nu mă asemeni celor ce se pogoară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta că la Tine îmi este nădejdea. Arată-mi calea pe care voi merge că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu, Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește în viață, întru dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate de stârpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Dumnezeu este Domnul și Sarta nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și Sarta nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Către Născătoarea de Dumnezeu acum cu o sârdie să alergăm noi păcătoși și smeriții și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului, Stăpână, ajută-ne, milostivindu-te spre noi, grăbește că pierim de mulțimea păcatelor. Nu întoarce pe robii tăi deșerți, că pe tine singură nădejde te-am câștigat. Către Născătoarea de Dumnezeu acum cu o sârdie să alergăm noi păcătoșii și smeriții și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului,
Stăpână, ajută-ne milostivindu-te spre noi, grăbește că pierim de mulțimea păcatelor. Nu întoarce pe robii tăi deșerți, că pe tine singură nădejde te-am câștigat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu vom tăcea, Născătoare de Dumnezeu, pururea a spune puterile tale noi nevrednici, că de nu ai fi stat tu înainte rugându-te, cine ne-ar fi izbăvit pe noi din atâtea nevoi sau cine ne-ar fi păzit până acum slobos? Nu ne vom îndepărta de la tine, Stăpână, că tu izbăvești pe robii tăi pururea din toate nevoile. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unul i-am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești tu într-o cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, într-un fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată, adevărul a iubit, cele neartate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a iertat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inima curată zidește într-un mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește într-un cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucurase-vă limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de-ai fi voi jertfă ți-aș fi dat. Ardele de tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă înfrântă și zmerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bună voirea ta, Sionului, și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății, prinosuri și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Cântarea 1. Apa trecând-o ca pe uscașii din răutatea egiptenilor scăpând, izraeliteanul striga, izbuvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Preasfântă Născătoare Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. De multe ispite fiind cuprins către tine alergând, căutând mântuire, o Maică a Cuvântului și Fecioară de rele și de nevoi, mântuiește-mă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Asupriile chinurilor mă tulbură și de multe necazuri se umple sufletul meu. Alină-le, Fecioară, cu liniștea Fiului și Dumnezeului tău, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine, ceea ce ai născut pe Mântuitorul și Dumnezeu, te rog, Fecioară, izbăvește-mă din nevoi, că la tine scăpând, acum îmi întind și sufletul și gândul meu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind bolnav cu trupul și cu sufletul cercetării celui Dumnezeu și purtării tale de grijă, învrednicește-mă tu, Maica lui Dumnezeu, ca ceea ce ești bună și născătoarea celui bun. Cântarea 3. Doamne, cel ce ai făcut cele de deasupra crugului ceresc și ai zidit biserica, tu pe mine mă întărește într-o dragoste ta, că tu ești marginea doririlor și credincioșilor, întărire, unule iubitorule de oameni. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi.
folositoare și acoperământ vieții mele te pun pe tine, născătoare de Dumnezeu Fecioară, tu mă îndreptează la adăpostirea ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor întărire, una întru tot lăudată. Preasfântă născătoare Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Te rog, Fecioară, risipește în tulburarea sufletului și viforul scârbelor mele, că tu, mireasă dumnezească pe Hristos, începătorul liniștii ai născut, ceea ce ești de Dumnezeu fericită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântul Duh, ceea ce ai născut pe făcătorul de bine, care este pricina bunătăților, bogăția facerii de bine, izvorăște-o tuturor, că toate le poți ca una care ai născut pe Hristos cel puternic într-o tărie una prea curată. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fii cumprins de neputințe cumplite și de chinurile bolilor. Tu, Fecioară, ajută-mi. Cer ajutorul tău, Fecioară, că pe tine te știu cum moară de tămăduiri neîmpuținată și necheltuită, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Izbăvește-ne de nevoi pe robii tăi, născătoare de Dumnezeu, că toți după Dumnezeu la tine scăpăm ca și către un zid nestricat și folositor. Caută cu milostivire cu totul lăudată născătoare de Dumnezeu spre necazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu. Ceea ce ești rugătoare caldă și zid nebiruit, izvor de milă și lumii scăpare, cu din adinsul strigăm către tine, născătoare de Dumnezeu, stăpână, vino de grab și ne izbăvește pe noi din nevoi, ceea ce singura gramnic folositoare. Cântarea 4. Am auzit, Doamne, taina rânduierii tale, am înțeles lucrurile tale și am preaslăvit dumnezeirea ta. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tulburarea patimilor mele și viforul greșelilor mele, alinele ceea ce ai născut pe Domnul îndreptătorul, dumnezească mireasă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Chemând eu adâncul milostivirii tale, dă mie ceea ce ai născut pe cel milostiv și pe mântuitorul tuturor celor ce te laudă pe tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Îndulcindu-ne prea curată cu harurile tale, ție cântare de mulțumire cântăm, știindu-te pe tine Maica lui Dumnezeu și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nădejde și întărire și zid de scăpare nemișcat, câștigându-te pe tine ceea ce ești întru tot lăudată, de tot necazul ne izbăvim. Cântarea 5-a. Luminează-ne pe noi, Doamne, cu porunce tale și cu brațul tău cel înalt, pacea ta dă-ne-o nouă, iubitole de oameni. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Umple prea curată de veselie viața mea, dăruindu-mi bucuria cea nestricată, ceea ce ai născut, pricina veseliei prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Izbăvește-ne pe noi din nevoi, născătoare de Dumnezeu curată, ceea ce ai născut, izbăvirea cea veșnică și pacea care covârșește toată mintea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Risipește negura greșelilor mele, dumnezească mireasă, cu strălucirea luminii tale, ceea ce ai născut, lumina cea dumnezească și veșnică, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tămăduiește curată neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării tale și sănătate cu rugăciunile tale, dăruiește-mi. Cântarea 6-a. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și Lui voi spune necazurile mele, că s-a umplut sufletul meu de răutăți și viața mea s-a apropiat de iad și ca Iona, mă rog, Dumnezeule, din stricăciune scoate-mă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi.
cum a mântuit de moarte și de putrejune firea mea care era ținută de moarte și de putrejune pe sine însuși, dându-se spre moarte, Fecioară, roagă-te Fiului și Dumnezeului tău să mă izbăvească și de răutățile vrăjmașului. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe tine te știu folositoare și păzitoare prea tare vieții mele, Fecioară, care risipești tulburarea năpastelor și izgonești asupririle diavolilor. De aceea mă rog totdeauna, izbăvește-mă de stricăciunea chinurilor mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine, Fecioară, te-am dobândit ca un zid de scăpare și sufletelor mântuire desăvârșită și desfătare într-un de cazuri. De lumina ta pururea ne bucurăm, o stăpână, și acum ne izbăvește din nevoi și din chinuri. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum zac în patul durerilor și nu este tămăduire trupului meu, ci mă rog ție, cele bune care ai născut pe Dumnezeu, mântuitorul lumii și tămăduitorul bolilor, ridică-mă din stricăciunea durerilor. Ceea ce ești păzitoarea creștinilor nebiruită și rugătoare neîncetată către Făcătorul, nu trece cu vederea glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ci sârguiește ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigăm către tine, grăbește spre rugăciune și te nevoiește spre îmblânzire, apărând pururea pe cei ce te cinstesc pe tine, Născătoare de Dumnezeu. Ajutorul omenesc nu ne încredința pe noi, prea sfântă stăpână, ci primește rugăciunea robilor tăi, că necazurile ne cuprind și nu putem răbda săgetările diavolilor, acoperământ nu ne-am agonisit nicăieri, unde să scăpăm noi păcătoși, pururea fiind biruiți. Mângâiere nu avem afară de tine, stăpâna lumii, nădejdea și folositoarea credincioșilor, nu trece rugăciunile noastre cele fă de folos. Nimeni din cei ce alargă la tine nu iese rușinat, Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând dar bun, primește dăruirea către cererea cea de folos. Prefacerea celor necăjiți, izbăvirea celor neputincioși, fiind izbăvește-ne pe robii tăi, Născătoare de Dumnezeu Fecioară, pacea celor din războaie, liniștea celor învifărați, singura folositoare a credincioșilor. Cântarea 7-a. Tinerii cei ce au mers din Iudeia în Babilon oarecând, cu credința treimii, văpaia cuptorului au călcat-o, cântând Dumnezeul părinților noștri bine și cuvântat. Preasfântă Născătoare Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Când ai vrut să tocmești mântuirea noastră, Mântuitorule, te-ai sălășluit în pântecele Fecioarei pe care ai iertat-o, folositoare lumii, bine și cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Maică Preacurată, roagă pe Domnul milei pe care l-ai născut să izbăvească de păcate și de întinăciune sufletească pe cei ce strigă cu credință, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Comoară de mântuire și izvor de curăție, turn de tărie și ușă de pocăință, pe ceea ce te-a născut pe tine ai iertat-o, celor ce strigă, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De neputințele trupești și de păcatele sufletești, pe cei ce vin cu dragoste către acoperământul tău cel dumnezeesc, învrednicește-i să fie tămăduiți, Născătoare de Dumnezeu, care ai născut nou pe Mântuitorul Hristos. Cântarea 8-a. Pe Împăratul Ceresc, pe care laudă oștirile îngerești, lăudați-l și preanălțați întru toți vecii. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi.
nu trece cu vederea pe cei ce au trebuință de ajutorul tău, Fecioară, pe cei care cântă și te prea înalță întru toți vecii. Prea Sfântă, Născătoare Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tămăduiește neputința sufletului meu și durerile chinurilor mele, Fecioară, ca să te slăbesc curată în veci. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul, bogăție de tămăduiri verși, Fecioară, celor ce te laudă cu credință și prea înalță nașterea ta cea de negrăit și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu izgonești asuprirea și năvălirea patimilor, Fecioară, pentru aceea te lăudăm în toți vecii. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-L și preanălțându-L întru toți vecii. Pe Împăratul Ceresc, pe care îl laudă oștirile îngerești, lăudați-L și îl preanălțați întru toți vecii. Cântarea nouă. Cu adevărat, Născătoare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, Fecioară curată, noi ce izbăviți prin tine, slăvindu-te cu cetele cele fără de trup. Prea Sfântă, Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Să nu întorci fața ta de la izvorul lacrimilor mele, Fecioară, care ai născut pe Hristos, Cel ce a șters toată lacrima de pe fața tuturor. Prea Sfântă, Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Umple de bucurie inima mea, Fecioară, ceea ce ai primit plinirea bucuriei și ai pierdut grija păcatului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu strălucirea luminii tale luminează, Fecioară, negura neștiinței și o izgonește de la cei ce cu credință te mărturisesc pe tine, Născătoare de Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Pe mine, care zac de boală în locul cel de răutate, tămăduiește-mă, Fecioară, și mă întoarce din boală în sănătate. Prealuminate nor, Maica lui Dumnezeu, pe cei ce se luptă cu noi, surpă-i cu dreapta ta cea stăpânitoare și atotputernică, și celor ce sunt în necazuri le ajută, pe cei asupriți mântuiește și dezleagă de păcate, pe cei ce se roagă ție că toate le poți câte le voiești. Cuvine se cu adevărat să te fericim, Născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care, fără stricăciune, pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine, cea cu adevărat Născătoare de Dumnezeu, te mărim. Pentru toți care scapă cu credință într-o acoperământul tău cel puternic, te rogi ceea ce ești bună, că noi păcătoși nu avem altă izbăvire către Dumnezeu în nevoi și în necazuri, purea fiind încărcați cu multe păcate, Maica Dumnezeului Celui de Sus, pentru aceea că de înaintea ta să ne izbăvești pe noi robii tăi din toate nevoile. Pomeni voi numele Tău în tot neamul și neamul, tuturor necăjiților bucurie și asupriților folositoare și flămânzilor dătătoare de hrană, străinilor mângâiere, celor învăluiți adăpostire, bolnavilor cercetare, celor neputincioși acoperământ și sprijinire, toiag bătrâneților, Tu ești preacurată Maica Dumnezeului Celui de Sus, pentru aceea Ție ne rugăm, grăbește și miluiește pe robii tăi. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Bucură-te, Fecioară preacurată, bucură-te, cinstitul sceptru al împăratului Hristos, bucură-te ceea ce ai crescut, strugurile cel de taină, bucură-te ușa cerului și rugul cel nears, bucură-te lumina a toată lumea, bucură-te bucuria tuturor, bucură-te mântuirea credincioșilor, bucură-te apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor stăpână, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Bucură-te, lauda toată lumea, bucură-te, casa Domnului, bucură-te, munte umbrit, bucură-te, scăpare, bucură-te, ceea ce ești, sfeșnic de aur, bucură-te, prea curată, care ești slava creștinilor. Bucură-te, Marie, Maica lui Hristos Dumnezeu, bucură-te, Rai, bucură-te, masă cea dumnezeiască, bucură-te, biserică, bucură-te, năstrapă de aur, bucură-te, bucuria tuturor. Pe ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-a izbăvit pe noi din blestem, pe stăpâna lumii, cu cântări s-o cinstim. Pentru păcatele mele cele multe mi se îmbolnăvește trupul și slăbește sufletul meu. La tine scap, ceea ce ești plină de daruri, nădejdea tuturor celor fără de nădejde, tu îmi ajută. Stăpâna și Maica Izbăvitorului, primește rugăciunea nevrencilor robilor tăi ca să fii folositoare către Cel ce s-a născut din tine, stăpâna lumii, fii mijlocitoare. Cântăm cu o sârtie acum cântare de bucurie ție, celei întru tot lăudată născătoare de Dumnezeu. Cu înainte mergătorul și cu toți sfinții, roagă-L născătoare de Dumnezeu ca să ne mântuiască pe noi. Toate oștirile îngerești, înainte mergătorul Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, împreună cu născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuiască pe noi. Milostivă fii mie, smeritului, că afară de tine altă scăpare nu știu eu, cel ce sunt atât de plin de tot felul de păcate. Miluiește-mă, nădejdea creștinilor. Miluiește-mi pe noi, Doamne, miluiește-mi pe noi, că ne pricipându de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân noi, păcătoși și robii tăi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău îl chemăm. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpână, iartă fără de legile noastre pentru Sfânt numele Tău. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească numele Tău, vine împărăția Ta. Facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și acum și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschidă nouă, binecuvântată născătoare, Dumnezeu, ca să nu pierim noi ceea ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoie, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu, ești și slav și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.